nu scapă de fotografii cu fani și de blonde nici când este în Germania. Din cauza lor era pe punctul să piardă avionul care îl ducea la întâlnirea cu Angela Merkel, cancelarul Germaniei. Până la urmă, nici cu fanii n-a stat prea mult, nici cu doamna care conduce Germania nu s-a mai întâlnit. Pozele și autografele i-au dat programul peste cap. Să știți că eu am decolarea la oră fixă. Nici măcar pe alte meleaguri președintele nu a reușit să scape de blonde. Suntem în întârziere. Aveți 6 minute întârziere. Șeful statului se grăbea să prindă avionul către Berlin, pentru că trebuia să se întâlnească cu cancelarul Germaniei, Angela Merkel. S-a grăbit degeaba. Întâlnirea nu a mai avut loc, fiind contramandată din cauza unui accident feroviar. Totuși, președintele a rămas cu destule amintiri plăcute. Șeful statului a participat la un dinou ca în vremurile medievale, unde a fost așezat la o masă din lemn de mahon împodobită cu flori și cu obiecte din vremuri de mult apuse. Acolo a primit un pocal din aur masiv, ce a aparținut familiei imperiale germane și nu a mai fost folosit de mai bine de 100 de ani. Deși președintele trebuia să bea din acel pocal, a preferat până la urmă un pahar obișnuit. Dan Voiculescu, președintele Partidului Conservator, undeva despre un coleg de serviciu, era vorba că îi se...